Salutare și bine ați revenit! Vreau să vorbesc un pic și să detaliez un pic gândurile pe care le-am exprimat în acele story-uri pe care le-am pus acum câteva ore privind atitudinea multora când vine vorba de situația în care ne aflăm, mai precis legat de antrenamente. Poate unii ați văzut, am făcut deja un clip în care am atins la modul general ce putem face în perioada asta, pe ce ar trebui să ne concentrăm, însă vreau acum să mă concentrez un pic pe partea de antrenament și pe atitudinea pe care o văd printre oameni. În primul rând vreau să încep cu un disclaimer, dacă vreți, cu un anunț de interes public. Probabil că știți și voi asta, dar în situația în care ne aflăm, fizicul nostru, sau mă rog, mai precis zis, aspirațiile de bodybuilding sau dorința de a avea un fizic peste măsură, a arăta într-un mod deosebit, nu este o prioritate. Nu este o chestie esențială. Poate exemplu sau ilustrarea cea mai explicită este faptul că sălile au fost închise și, prin definiție, este considerată o întreprindere non-esențială. Deci, văd foarte mulți care, nu știu, se plâng sau nu vă obligă nimeni. Deci, nu vă judecă nimeni, eu nu vă judec, chiar nu sunt tatăl nimănui, nu sunt fratele nimănui. Pe mine chiar mă lasă rece, nu mă afectează cu nimic dacă unii... Scuze, stau lângă calea ferată și deseori trec trenuri, așa că s-ar putea să tot trebuiască să opresc. Mă rog, deci cum ziceam, nu mă afectează cu nimic, e decizia voastră. Dacă nu vreți să vă antrenați, vreți doar să stați în casă și să vă relaxați, să vă uitați la filme, din partea mea puteți să faceți ce vreți. Aici mă adresez oamenilor care, cu gândul, mă rog, în special către persoane care îmi trimit mesaje în acest sens, dar în general, la modul general, persoanelor care, nu știu, se preocupă cu acest lucru, cu muscularitatea pe care au dobândit-o și poate, nu știu, se tem că o să își piardă progresul obținut în sala de fitness. Deci asta e primul lucru pe care trebuie să realizăm. Partea asta de antrenament e un lux. E un lux foarte binevenit, după părerea mea, evident, care ne oferă niște beneficii, altfel nu le-am face, însă este un lux. Deci asta e primul lucru pe care trebuie să o stabilim. Nu vă obligă nimeni, nu vreți să vă antrenați, nu vă antrenați, simplu, bun. Trecăm mai departe la oamenii care vor să se antreneze. Următoarea categorie ar fi românul tipic. Eu așa îi numesc, românul tipic cu mentalitatea de și sărac și cu pretenții. Aici intră oamenii care nu au echipament acasă, deci evident nu au cu ce să se antreneze și fie zic n-am cu ce să mă antrenez, așa că nu o să fac nimic, dar mă plâng în continuare că, vai domnule, o să dau jos masa musculară și cum o să arăt în vară, dar, repet, nu fac nimic în privința asta. Sau sunt oamenii care poate ar vrea să se antreneze și îmi trimit mie mesaje, uai, cum să fac, cum să mențin, cum să fac aia, cum să fac aia, dar nu ar investi un leu. Răspunsul meu tipic este, cumpără un set de gantere. Deci noi am închis sala noastră în 14, sau am decis că o să închidem în 14 martie, dacă țin bine minte. A fost o zi de duminică seara am decis că luni nu o să mai deschidem. Eu în acea seară deja am intrat imediat pe OLX, am intrat pe diferite site-uri care furnizau echipamente sportive, le-am trimis la mai mulți prieteni, link-uri cu gantere reglabile, cu tot felul de accesorii. Un prieten, de exemplu, și-a cumpărat și mi-a mulțumit de mai multe ori că i-am oferit acel link și-a cumpărat o pereche de gantere până la vreo 40 de kg, dacă țin bine minte, cu vreo 200 ceva de lei. Evident că stocul s-a epuizat și nu mai sunt disponibile, însă, cum am zis, primul lucru care m-am gândit, cum am zis și în celălalt clip, treaba asta nu o să treacă în 2 săptămâni, nu o să treacă într-o lună, din păcate. Deci eu mă aștept ca poate prin iunie să înceapă să se calmeze lucrurile. Sper să nu am dreptate, sper să fie mai repede de atât, dar nu cred.
Și atunci, asta era ideea. Deci noi, dacă am vorbit doar de o săptămână sau două, who cares? Dar vorbim de 2, 3, poate 4 luni, cine știe. Deci luni întregi, care totuși contează. Și atunci eu zic, cei care într-adevăr sunt interesați, repet, nu e obligație, deci nu vă pune nimeni. Puteți foarte bine să vă antrenați fără echipament. Vorbesc de cei care au alte aspirații sau cum să zic și ar dori să obțină și să facă niște antrenamente foarte productive și poate nici nu ar vrea să-și chinuie capul cu niște exerciții. Deci am primit niște mesaje de la oameni care se antrenează de ani de zile și mă întreabă ce să fac acasă și în primul rând nu mă plătesc, deci by default iarăși românul tipic s-ar aștepta să primească un program personalizat care mie o să-mi ia 2, 3, 4 ore să-l fac gratis, că de ce nu? Dar, mă rog, nu despre asta e vorba, ci e vorba de oameni care totuși se antrenează de 5-6 ani. Adică tu care te antrenezi de 5-6 ani, ți-e lene sau ți-e groază să stai un pic jumătate de oră să-ți faci un program de antrenament, cum am făcut și eu, cum ați văzut. Bine, aia ce am arătat a fost doar grupele musculare, cum o să le antrenez, de câte ori pe săptămână și așa mai departe. Însă cum am mai postat pe story-uri, poate ați văzut, o săptămână doar asta am făcut. Am experimentat, am făcut 5, 6, 7, 8 exerciții pe grupă și am văzut care ar merge, care nu ar merge, care se merită, care nu se merită. Și mi-am făcut un program și acum am început să-mi notez. Despre asta e vorba. Deci oamenii care vor o să găsească metode. V-am arătat pozele acelea. Puteți, deci nu știu, asta e iarăși o chestie ce nu înțeleg. Deci suntem niște o nație, nu știu cum să zic. Deci oameni buni, în ordonanța de guvern este un punct numit desfășurarea de exerciții individuale în aer liber. Adică vă permite ordonanța să ieșiți la alergat, vă permite să ieșiți la plimbare, vă permite ordonanța să ieșiți, cum am arătat, într-un parc unde sunteți singuri, deci nu mergeți cu gașca, mergeți singur, puteți să faceți tracțiune atâta timp cât este un spațiu, totuși să nu fie foarte aglomerat, deci să fie puțini oameni, vă alegeți o oră unde poate nu sunt oameni, puteți să faceți tracțiuni, puteți să faceți foarte multe chestii. Și repet, cei care vor pot să investească un pic de bani. Deci o pereche de gantere poate să vă costă 3-400 de lei. Știu, costă, însă voi trebuie să decideți cât de mult vă interesează acest lucru, cât de mult vă doriți rezultate sau cât de mult doriți să evitați pierderea rezultatelor pe care le-ați obținut. Dacă vreți, repet, investiți un pic de bani. Eu consider că pereche de gantere ajustabile este cea mai bună investiție. Acum opțiunile cele mai ieftine clar s-au epuizat. Găsiți în continuare, dacă nu, puteți să cumpărați 2 gantere doar. Deci vă luați o ganteră mai ușoară, altele. Da, deci cum ziceam, puteți să vă luați, dacă nu vă permiteți o pereche de gantere ajustabil, puteți să vă luați 2 perechi de gantere. Vă cumpărați o pereche mai ușoară cu care puteți să faceți, să zicem, ridicări laterale biceps-triceps și vă alegeți o pereche de gantere mai mari, o pereche mai mare de gantere cu care puteți să faceți ramat, împins, genuflexiuni, etc., etc. O să vă coste 400 de lei, 500. Asta e situația. Dacă vreți, bine. Dacă nu, foarte bine, dar, repet, hai să nu ne plângem degeaba. Deci hai să nu fim, să nu cădem în capcana asta tipică cu și sărași și cu pretenții. Da, domnule, eu vreau, dar nu m-aș chinui un pic. Ok, poate tu nu ai cunoștințe necesare. Poți să mă plătești pe mine, poți să plătești pe altcineva. Toți antrenorii în perioada asta care lucrează în săli îs fără job majoritatea. Deci o să fie foarte fericiți dacă le cereți ajutorul să vă ofere un program de antrenament evident contra cost, pentru că și eu și ei trebuie să se întrețină cumva în perioada asta, dar puteți să solicitați ajutorul cuiva dacă nu aveți echipamentul necesar și nu aveți cunoștințele să vă faceți programul propriu. Cum ziceam, soluția există, dorință să fie.